Deci mesajele telespectatorilor nu mai sunt pe ce se răspunde când m-am mișto eu. Ne scrie Jureviciu, s-am văzut în emisiune că lăudați pe Gigi Becali, el este un om bun. Ce contează că înjură, bravo, că n-are caracter, că n-are absolut nimic de spus? Ați putea spune măcar un motiv pentru care Becali se apare la TV toată ziua pe subiecte politice. A reușit să distrugă și RTV-ul, este absolut non-stop la televizor, indiferent de post. Am și o întrebare pentru Serghei. De ce dracu n-are nimeni curajul în România să-l interzică pe Becali? Ai văzut cum jignește pe toată lumea la RTV și prezentatorii aproape că își cer scuze că îl întrerup? Câtă ură ați avea voi pe tatoiu, trebuie să fiți drepți, să intri în direct și să înjuri. În ce țară se mai întâmplă asta? Pentru mine este incredibil cum îl puteți apăra pe Becali. Dacă intră în Parlament, o să fie circ. De fapt, el caută doar imunitat. Este părerea unui telespectator. Dar are nu, din punctul meu de vedere, și cu asta are dreptate. Toată România e un circ. Da, Serghei, dar are dreptate omul. Nu intri, te duci la trezor să juri. Câtă pati mai pune și Gigi știi că e naționalist, se enervează repede. Mă, dar toate și dar nu, ascultă-mă puțin. Omul are dreptate, are un punct de vedere, e părerea lui, trebuie respectată. Dar tu când ai dat cu brandul pentru nașul? Gigi este un om depus la rană și cu asta basta. Poate să zică cine o vrea, ce o vrea. E un om senzațional, e un om care îl ia valul repede, lumea l-agită și nu... Nu-i dus la biserică, spune și zice el că e credincioș, că o fi și copil. Bun. Spune lucrurile pe nume, acum cui convine bine, cui nu. Dar eu am altă părere, bun, dar pe cine vrei, pe intelectualul mereu, care a apărut la televizor, când a apărut toate interviul lui, care l-am urmărit și tot îmi spune mie, eu am studiat dreptul anglosaxon. Bine, și ce are dreptul anglosaxon? Unde s-a cu România? Bravo. Nicio legătură. Eu am studiat acolo. Și bă, când vezi un om atât care cu atâta carte, care iese pe un geam de baie, am câștigat România când ei sunt bătuți de 7 milioane ceva, îl prefer pe unul care e mai cinstit și nu joacă. Cum să... Ia mă apucă să spune. Ce România ai câștigat tu, bă, dintr-o baie cu aia tunsă, care acum e model? Care rupe băutura când vreau să mă bag și cu aia. Hei, dar n-ai tu dovezi, nu poți vorbi așa, mă, bă. De unde știi? Pe bune, am auzit că gata, ești tu simpatic, ești, dar nu poți jigni așa. Dar ce am jignește, mă? Dar de unde știi tu? Dar nu e normal. Păi te-ai împătat cu ea? Păi și în poze se vede că e omul beat, te referi la Monica Macovei? Da, ce am spus, păi da, să poate, păi, te rog eu frumos, că pentru că ea a apărut în, bă, la fereastră cu Mihai Răzvan și că e tuns așa. Hai, te rog eu frumos, dar colăniile astea, Gigi Becali, doi, ia ieși afară, mă, de aici. Doi, ia fii atent, a întrebat bunica, asta e cea mai tare. Cine e bunica? Nu contează. Bunica unui telespectator. Că bunica care a dat golul și a spart. A întrebat bunica dacă până la sfârșit îl puneți pe nenea în albastru. Bănuiesc că de tine e vorba. Să se dezbrace. Să se dezbrace. De caracter. Că i-ar citi de vreo două ori în Stele sub clar de lună. Romantică, babă. Dacă e amator, nenea-i fac lipela. Dacă chiar așa spune bunica? Da, mă, nu vezi. Te iubește femeile, bă, băiatule. Are succes. Și continuă, zice, acum îmi dau eu seama unde a ascuns parfeul restul de marfă. La Serghei, în buzunar. Că dai așa bine dispus. Și ia apărarea. Domnul albastru, trebuia să-l lași așa, că nu deranja pe nimeni. Trebuia să-l lasă să vorbească la rece. Mai apasă-l puțin-l 3 secunde și vorbește în el. Vorbește în el, ia zi, 1, 2, 7. Acum funcționează sigur. Nu, l-a tot. Gata, hai vorbește. Ok, acum se aude? Minunat. Poftim, domnul, în albastru. Ziceți, e mob, frățioare. Bun, Mădălin Voicu nu e pe lista celor pe care îi urăști? No. Întreabă Monica Turcin? No. Bă, pă, nu-l pot să-l urăști. Adică la atât de, cum să spun, de la mie scârbă. Adică nu i-aș face rău. Decât așa două trei pape la intrare și un cap în gură, da? Adică nu știu cum să spun, el m-a șignit pe mine în ultima apariție a lui în care, bă, l-a făcut criminal, l-a făcut tribunul, bă, a făcut articolul ăla, bine, are un mare avantaj tribunul, are scritură, nu care scritură, dar și cunoaște, adică la ce a spus acolo în alea două pagini, totul e realitate, înțelegi? Nimic nu e minciună, numai că Cornel Vaditur știe secvențe,
Că aia când l-a trimis să studieze cu Celibidache și până atunci toți îl umflau pe Celibidache. Vai, ce dirijor, vai, ce hâț, vai, ce, uite cum a intrat, uite intrare, uite ieșire, mă uitam pe ușe, nu știu ce începeam cu voi. Băi, eu sunt corect și spun, înțelegi? După ce l-a dat afară vă 3 zile, a avut atât de mult, a studiat așa. Îți dai seama ce șansă asta e pe timpul Ceaușescu să te mergi afară să studiezi cu Celibidache, nene, nu cu mine, da, sau da, cu Dragoș Angel, care e pe timpul Ceaușescu. El oricum se pricepe am la... Am două violuri cu tine, să-ți băgă și cu violuri, poate scrie cineva. Așa. Da, și nu, nu. A venit și pe aia să vezi cum, ce supărați erau, ce știe ăsta, bă, dirigezi, iau-te cum ratează, adică la nivelul ăsta. Și l-a făcut varză. Dar care e problema? El acolo spune că regretă cei 40 de ani petrecuți lângă mine. Eu nu pot să regret pentru că trebuie să fii idiot, că au fost niște clipe și niște lucruri extraordinare. De fapt, bine, din punctul nostru, din punctul Tatoiu și altul, niște vagabonzi, niște primitivi, niște analfabeți care hâți, bâți, hâți, dâți. În fine, dar nu poți să uiți niște chestii și de... partide de dragoste, să nu înțeleagă telespectatorii, da. Eu cu el. Despre ce vorbeam noi azi? Da. Despre ce îmi povesteai mie azi, mașină? Adică niște când ți-a zis că ești omul, cum ai zis? Am rămas omul cavernelor. Așa mi-a spus că da. Pe mine mă interesează numai alcoolul și sexul. El vrea să facă apropo și... de alcool, tac, da. E vrea și el din sticla ta. Da, el vrea să facă și discuții. Cu ce să discuți, mă? Și atunci m-am gândit să o luăm pe Tatoiu. Să facă și o discuție la tu i-ai zis, dar ce vrei, mă, să luăm pe Zoe Petre? Așa e. Nu, că acum aia... Bă, să știi că, uite, uite, eu pot să-mi cer scuze. Eu am și gândit-o pe această femeie, în aparițiile mele... Dar am mișto căreală, așa. Nu, aparițiile mele idioate, când mă bag eu în politică unde nu... Unde nu e locul meu, nu. Locul meu este în... Showbiz. Show de biz. În ou de biz și show de biz. De miji. Înțelegi? Și am... când... eu am avut boală... Fiind foarte bun prieten cu Ciuvică de 30 de ani, ne vedem în fiecare zi, adică cu o parte din aia din convenție eram prieten. Nu știu, n-am... mi s-a părut mie că vorbește... Prost? Nu, e foarte agresivă. În perioada în care a fost atunci cu... 96-2000, da? Da, 96. Când era consilier prezidențial al lui Emil Constantinescu. Da, mă, cu Tano, săracul, care acum am eu da. Un că atunci aveam boală. Mamă, venea Tano, făceau niște... Săracul ăla și-a luat-o de la viață rău de tot și mie nu-mi place să... Așa. Și atunci am avut niște ieșiri și o jigneam la... ca Gigi, ce să mai... Că eu nu sunt departe. Și o jigneam la fizionomie, înțelegi, care acum urmărind-o așa, bă, femeie inteligentă, adică e citită, e... și mi-a părut rău și mi-am cerut scuze public, de mai multe ori, că am... Că ai fost idios să jignești, în primul rând, n-are legătură fizică cu ce ai în cap, nu, uite, așa dacă sărim la ta, cum să ne luăm cu... Care îl se uită pe ta, mă, ce are fizicul cu ce are în cap? Nu importa la ce are în cap, numai cerb și mezi. Vorbe el motor. Motorul e tutto. Nu. Deci eu am măteria să recunosc. Uite, dar întreabă altcineva și mi se pare mișto. Da. Întrebarea 10 persoane pe care le respecti. Te-a încurcat aici. Bă, respect foarte multă lume. Nu, adică, cum să spun... dar o să înceapă să mă înjure băsiștii. Pentru că o parte sunt care sunt ziariști sau vorbesc ăștia de politică la antene. Și o parte sunt și în partea alaltă. Adică, cum să spun, nu, în primul rând, cel mai mult așa care m-a impresionat pe mine dintre oamenii de cultură și a reușit să mă facă să fac ce vrea el, e Mircea Daniel, care, cum să spun, n-a reușit nimeni, mama, tata, Ceaușescu, partidul, te-a stăpânit, Iliescu, dar ți-a Băsescu. Și plăcut, ți-a nu, găsit... Că cum să spun, m-a simțit și... Păi da, mă, dar tu ești artist acum ca fire, ce să mai dăm cotită? Chiar da, ești da. Artist, da, mă, pe bune. Să, păi e greu, n-aveai ce să faci la un film, a fost ceva nou. Nu puteam să părăsesc, că trebuia să mă scol la oră fixă, n-aveam voie... Serghei, hai să zic altceva. Da, tu ești un tip care lumea impresia și eu am constatat chestia asta. Tu ești un tip foarte serios. Tu de multe ori aici la
emisiune care zice lumea, mamă, ăsta stă numai în șprițuri, numai în pețin, numai... Bă, fraților, nu e adevărat, de, tu ajungi aici înaintea mea. Sigur, și, și nu e o dovadă de... În bibliotecă? Nu, și nu asta. Când ai un ori doarme aici, bă, dar nu, mai pleacă. Citești două-trei cărți, cum era bancul ăla, citești două-trei cărți. Alo, bă, când faci ceva ce-ți place, e normal să te dedici. Dar la mine e un circ toată ziua, Angel, poate să spună și cu ăsta, că eu stau în restaurant sau unde stau, unde căpiesc toată lumea, cum îi căpiesc pe aici, am victime în fiecare zi. Bă, dar oamenii de ce ori mai fi venit, ei știau oarecum. Noi am venit pregătiți că au zis că venim în grup. S-au vorbit că mi-am dorit de ieri să stau lângă Angel. Ai văzut de când mă duc la sală? Zice omul cu bunica, zice, bunica mea, chiar dacă a trăit pe timpul comunismului, s-a adaptat și e super tare. Se uită acum la emisiune împreună cu mine și e pe burtă de râs. Poate scapă până la sfârșitul emisiunii. Să-i dea Dumnezeu sănătate. Serghei, dacă ar fi să ți se ierte trei păcate, care ar fi ale? Are prea multe, doar trei? Și păcate? Alege primele trei. Ai făcut vreodată dragoste cu un bărbat la beție, fără să-ți dai seama? Da, cu doi. A făcut Dailichia? Bă, ce-mi pare cel mai rău și ca să vadă publicul că sunt de... Onest. De cinstit... Stai-mă puțin. Memorialul durerii aici. Nu, mă, ce-am făcut hai în... Hai că pești victima, frățioare, că eu schimb barca. Ce-am făcut în Germania? Aia e un lucru care regăț. Ce-ai făcut? Ce-ai făcut? Am cochetat cu moartea albă. Când avea frigiderul plin de bunuri. Traficant de... De larg consum. Nu mi-am cochetat. N-a făcut el. A încercat. A tăinuit niște bunuri. Văzând... Da, mă, dar eu sunt... Că după aia, când mă aleg acum în Parlament, înțelegi că o să candidez, o să fiu în șoc. Lasă-ne, Gigi 2. Și că, bă, tu ai făcut așa, așa, mă prăduiesc eu singur, că pot să ia ziarul din Germania să mă vadă. Înțelegi? Adică zic asta, după aia, având copii, mai mulți copii, și te gândești că poți să distrugi viitorul lor, viitorul, da. Dar mare... nu e caz. A fost foarte scurtă și de-aia m-am și lăsat repede de aceste... Așa, deci asta apucături. Am... m-am lăsat foarte repede. Da, e apărarea lui... Malonga. Bă, perversule, în domeniul tău de lucru. Între ei traficanții. Între voi traficanții. Între noi tricotorii. Ăsta îmi pare cel mai rău. Al doilea îmi pare cel mai rău când trebuia să cu stai mă, nu mai ardez de acum. Nu am citit ceva, domnul clar văzător și domnul știe tot, sunt invitați ca să tacă. Nu mai lăsa. Noi suntem pentru emisiuni pentru muți. Bă, vrei să mergem? Hai să mergem și ne pierde timpul. Bă, bune, lasă-i pe ei acolo să stea să râdă. Cel mai tare comentariu din seara asta. Bă, au dreptate oamenii, dacă voi stați acolo. Noi am chemat pentru fizicul lor. Că poate se, poate vă îmbolnăviți. Unul frumos și unul mai frumos. Bă, vrei să vă spune ce am chemat? Mi-a dat a chemat și l-a după la seasă Angel în evidență. Să zic că uite ce slab, ce bine arată față de ăla. Dom'le, a doua ce mi-a părut rău, că nu am studiat și asta îi învăț pe toți tinerii, dau lecții, ca să n-am ca domnul de dască. Nu mă, cu limbile străine, fără nicio de Caterinca. Vorbesc franceză, dar nu vorbesc de nimeni franceză. Păsărește, poate. Nu vorbesc de nimeni franceză cu mine și nici în țările care am... Păi nimeni nu vrea să joace cu tine. Bă, mă, ca v-aș gura voastră. O poveste scurtă, ca să vedeți la ce mult îmi folosește... Adică îți folosesc limbile. Prin 89, în mare importanță, merg la Los Angeles. Înțelegi? Și primul drum. Am văzut acolo, am văzut că vorbeau în toate limbile, eu franceza mea, m-am dic după, da, mă, după o babă care a văzut că avea bilet de Los Angeles. Că ne-a dat jos la New York acolo. Tu te țineai după aia? Tu ai văzut cât, cât Bucureștiul e, da, e acolo, înțelegi? Și eu după babă, frumos se aveam, am fost pe vremea aia. Baba la bar, eu la bar, că am stat 4 ore, că se schimba avionul. Hai că începe poveste de dragoste. Stai puțin, nu, nu. Baba acolo, baba la veceu, eu la veceu, după babă, înțelegi? Baba a chemat doi gabori din aia. Cu urmărea? Da, vină încoace. Stalker era. Și ce vrei cu baba? Nimic mâncava și gura voastră. Dar mă întreba pe ea la ce poartă mă... Dar cum le-ai explicat chestiile? În franceză, că franceză vorbesc. Da, zic, am întrebat că m-am zis unul la ce poartă plec eu să-l urmări. Te-ai slobos de aici, mă zic. Înțelegi? Și am urmărit, zic, urmărit papa că nu știu să mă duc la ce poartă să-mi iau avionul spre Los Angeles. Ajungem acolo. Eu am recunoscut. Am făcut diferite contrabande. Atunci am adus ceasuri. Ceasuri, fake-uri. Broscuțe. Nu mai erau alea cu broscuțe care cântau cu toate alea. Un prieten de-al tău nu-i spun numele că ești în mare dușmănie cu el. A, știu. Am ajuns pe aeroport.
Și aveam vreo 300 de ceasuri care n-au scos bateriile. Înțelegi? Și când am ajuns, când am ajuns acolo, mi-am luat bagajele la New York să mi le pună în avion singur. Acum, cu toată prada, când mă întorceam de la Los Angeles ca să fac un comerț hotărât în România, mi-am mutat valizele singur din avionul de spre Belgia. Eu disperat la coadă. Nu, trebuia să treacă de la un zbor intern la un extern, sigur. Și atunci el trebuia să meargă la poarta de extern. Eu ca maimuță acolo, îți dai seama, bagajele cu toată prada. Pleacă toată lumea, bagajele mele nici.